Am revenit, dragi prieteni, așa cum vă spuneam încă de la începutul emisiunii. Partea a doua o vom rezerva hockey-ului, acolo unde domnul Cristi Mănăilă, antrenorul celor de la Ice Magic Vulturi Buzău, ne va povesti mai multe despre performanța obținută în acest weekend de către elevii săi. Bună seara în primul rând și vă mulțumesc că sunteți alături de mine și dacă îmi permiteți să folosesc și o sintagmă, am spart gheața, că sunteți pentru prima dată alături de noi. Bine că ați reușit și dumneavoastră să spargeți gheața în cadrul clubului de hockey pe gheața Ice Magic Buzău. Bună seara încă o dată dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Cu ocazia asta le urez telespectatorilor dumneavoastră un an nou cu bucurii, multă sănătate și îi aștept la patinoar, îi aștept în fața televizoarelor, îi aștept să pună mâna pe presa scrisă și să dea Dumnezeu să apară la televizor și în presa scrisă cât mai multe informații despre hockey-ul buzoian. Hockey-ul buzoian, așa cum ați spus în prima noastră întâlnire de la patinoar, are o tradiție de 7 ani și micuții dumneavoastră la nici 10 ani, din punctul meu de vedere, bifează performanță după performanță. Într-adevăr, clubul Ice Magic din Buzău a apărut în 2007, când patinoarul Ice Magic a fost renovat și patronul patinoarului a dorit foarte mult să înființeze un club de hockey. După atâția ani, roadele muncii noastre întrunite, a celor de la patinoar, au început să dea rezultate. De fapt, pot spune că rezultatele au apărut în urmă cu 3 ani, primele rezultate, când prima serie de copii a ajuns, să le spunem așa, la maturitatea sportivă, dar cu ghilimele de rigoare, maturitatea sportivă a copiilor, nu maturitatea sportivă la care a unui adult sportiv, când unul din jucătorii noștri, Uruc Daniel, a fost selecționat în grupul de pregătire pentru Festivalul Olimpic al Tineretului European, iar în prezent este jucător al clubului Steaua din București, Under 18, și nu în ultimul rând, tot acest jucător a fost selecționat pentru lotul național și este în prezent component de bază al lotului național de hockey pe gheață. Un lucru care foarte puțin buzoieni știu despre. Dați-mi voie să fac și mențiunea, domnul Mănăilă este și membru în cadrul Comitetului Executiv al Federației. În cadrul Biroului Federal al Federației Române de Hockey pe Gheață. Deci sunt din noiembrie 2013, am fost ales în cadrul Biroului Federal, unul dintre acei 8 membri ai Biroului Federal. Am foarte multe să vă întreb și timpul nostru nu cred că o să ne permită toate acestea. În primul rând, cât de greu v-a fost? Eu sunt un învățământ al fotbalului, telespectatorii știu asta, fotbalul vinde. Nu mi-e ușor să cred că ați avut parte de totul, mai ales acum 7 ani de zile, într-un sport nou la Buzău, un sport care nu cunoscuse o tradiție. Vreau să vă spun că acum 7 ani, când mă uit în urmă și văd că acum 7 ani nu aveam decât 8 crose cu care încercam și le dădeam pe rând la copii, încercam să-i învăț să mânească pucul, încercam să-i învăț să patineze, că foarte mulți n-au știut să patineze, aveau doar acel simț al echilibrului pe patine. Și mă bucur să văd că după atâta timp avem parte de echipament suficient cât să echipăm copiii, fără ca aceștia să plătească ceva în acest sens. Mă bucur să văd că avem copii care, după ce nu au mai putut să continue activitatea la noi, s-au transferat, au fost căutați și luați de alte cluburi, cum ar fi Husky București, sportul studențesc, care își aleg de acolo jucătorii. O parte dintre ei nu și-au încheiat activitatea sportivă. Steaua București se uită tot timpul către clubul buzoian și, în ultimul rând, Dunărea Galați, iar club de elită, club mare, puternic, care se uită și aleg jucători și din rândul jucătorilor buzoieni. Cum a fost întâmpinată această idee de părinți? Cum este în prezent? Care este percepția lor despre sport? Pentru că legat de cei mici mi-a fost de ajuns să văd 1-2 meciuri ale dumneavoastră și să-i văd bucurându-se după câteva acțiuni, după câteva
faze de joc ca să-mi dau seama că într-adevăr le place ceea ce fac. Și hockeyul are microbul său, care odată inspirat de copil sau de părinte, începe să-și facă efectul. Încep părinții să cunoască regulile jocului, încep să simtă jocul, încep să-și încurajeze copiii. Copiilor, în primul rând, le place să se joace, ei o privesc ca pe o joacă. Dacă au pierdut un meci, plâng 5 minute, după care au uitat tot, trec la celelalte problemele lor. Deci, hockeyul nu face diferență față de celelalte sporturi la nivelul lor, la nivelul copiilor. Vreau să vă spun că în acești 7 ani, cred că au trecut pe la patinoar și au învățat să patineze, au jucat hockey, au plecat, alții au rămas, alții s-au dus mai departe. În jur de 300-350 de copii. Mă uitam în zilele trecute, cam în jur de 300-350 de copii au trecut serie de serie care au mai venit. Dar, exact ca la Osită, mulți chemați, puțini rămași, nu puțini aleși. Pentru că noi îi dăm afară, ei singuri renunță, datorită, probabil, timpului. Avem și un sport puțin cam diferit de celelalte sporturi, sau este un sport de iarnă și unele competiții, spre exemplu, am avut și acum 27-28 cu acești copii, 27-28 decembrie am fost la Târgu Secuiesc, în plină perioada sărbătorilor, într-o perioadă bogată în evenimente ale noului an, ale sărbătorilor de iarnă. Familie, practic. Familie, exact, vacanțe, plecări la munte, la schi. Ei, acești copii au renunțat alături de părinții lor la aceste, să spunem, beneficii ale iernii și am fost cu toții la un turneu la Târgu Secuiesc, unde am jucat împotriva echipelor puternice, gen Miercurea Ciuc, care au școală sportivă în așa ceva, Gheorgheni, Cârța, Brașov, Târgu Secuiesc și putem spune că antrenamente și vara pe role. Sigur că da, antrenamentele nu se opresc la noi niciodată. Pe timp de iarnă suntem pe gheață, pe timp de vară combinăm rolele cu gheața și când spun combinăm cu gheața nu mă refer la acele câteva cuburi de gheață, ci mă refer efectiv la antrenamente pe gheață în mall-uri, gen Promenada Mall, îmi cer scuze, mall-uri din Brăila sau din Ploiești, unde au gheață permanent. Părinții urcă, își iau copiii în mașini, se cuplează câte 2-3 copii la o mașină și mergem acolo, facem antrenament, închiriem gheață, facem antrenament, ne întoarcem pentru a nu uita patinajul. Lucrul acesta a dat rezultate foarte bune anul acesta. Copiii n-au mai avut nevoie de o perioadă lungă de acomodare cu gheața, de la role la gheață, să se acomodeze și chiar din primele etape ale campionatului au avut o comportare foarte bună, care, deși sunt copii, deși antrenorii sunt antrenori de copii, jocul lor, jocul foarte bun care l-au prestat, a stârnit invidia celorlalți antrenori, celorlalte cluburi. Da, este o invidie prietenească, să-i spunem așa, care după ce s-a încheiat competiția ne strângem mâna toți prietenești și plecăm fiecare la casă. Care sunt perspectivele acestei grupe? Ar fi păcat, din cât de frumos sunt vorbiți despre acești micuți, ca totul să se încheie peste câțiva ani. Este o problemă destul de spinoasă. La fel ca și în celelalte sporturi de echipă, cu cât încep să crească, cu atât nevoile sunt mai mari. Clar. Știm destul de bine că pentru a avea o echipă performantă avem nevoie de 4 elemente. O infrastructură bine pusă la punct, un echipament adecvat, un colectiv tehnic pe măsură și, nu în ultimul rând, sportivii. Iar peste toate aceste 4 elemente avem nevoie de sursa de finanțare. Pentru că degeaba e echipament, degeaba e infrastructură, dacă nu ai bani să participi la competiții. Vreau să vă spun că o participare la competiții a unui sportiv, să luăm în medie, costă pentru 2 zile undeva la un 3-4 milioane. Gândiți-vă că o echipă de hockey are la nivel mai mare 22 de jucători care trebuie să trecuți pe foaia de joc. N-ai 22, ai 17, ai 15. Nu are importanță. Mai puțin de
10 plus 2 nu te primesc în competiție. Să înțeleg că ar fi o iluzie pentru Buzău să aibă, nu știu, peste câțiva ani de zile o echipă de seniori? Și totodată... În acest moment nu putem spune nimic despre așa ceva. Tot ce încercăm pe viitor și am demarat un proiect, îmi aparține 100%, am găsit înțelegere sau nu, să nu spunem înțelegere, disponibilitate. să-i spunem disponibilitate din partea conducerii patinoarului și din partea altor echipe din zonă, ca din sezonul următor să dăm drumul la o ligă de amatori în care să joace adulți, tineri de 16, 17, 18 ani, cunoscători ai jocului de hockey, tineri care să nu fie legitimați sau jucătorii toți să nu fie legitimați în Liga Națională, exact pentru a face loc celorlalți care nu au echipe unde să joace. Da, adică pentru a promova sportul, pentru a promova și mișcarea totodată. Avem în acest moment discuții cu 4 echipe din zonă, o echipă din Brașov, una din București, suntem noi și încă o echipă din Odorheiu Secuiesc. Dacă acest proiect va prinde, cu siguranță din sezonul următor vom avea o ligă în care și la Buzău se vor desfășura etape de hockey, etape tip turneu, la care oamenii pot vedea un adevărat spectacol hockeyistic. Nu ne vom ridica la nivelul celor de la Miercurea Ciuc, celor de la Liga Națională, dar din punct de vedere al spectacolului hockeyistic, al jocului de hockey, va fi un pas înainte spre așa ceva. Dacă aveți cunoștință, este practic același sistem care se aplică în Liga Secundă la futsal. Sunt turnee la fiecare din participantă pe durata 2 zile. De aici a plecat și ideea, pentru că și futsalul s-a jucat, ne aducem aminte, se întâlneau 2 echipe, jucau într-o sală, după aia mergeau, jucau în altă parte. Și am zis, dacă acolo s-a putut, de ce nu s-ar putea și în hockey? Echipe sunt de amatori constituite în țară, numai că nu sunt unite. În zona Miercurea Ciuc, Harghita, se joacă puternic așa ceva, au liga lor acolo, nu știu dacă sunt până la nivel de clasamente, dar noi vrem să facem exact și cu așa ceva, clasament, cu contabilizarea rezultatelor și va fi o gură de aer pentru sportul mare, pentru sportul seniori, adulți. Câteva cuvinte să vă spun despre această grupă de copii. Se numește Ice Magic Vulturii Buzău, mai pe scurt Vulturii Buzău. Este un model al echipelor din alte zone ale lumii, ca o echipă, chiar dacă clubul se numește, cum e în cazul nostru, Ice Magic, echipa care participă în joc să-și ia un nume. Am observat, Gladiatorii Galați sau... Deși sunt CSM Dunărea Galați. Exact. Sunt o secție, sunt în CSM Dunărea Galați. Nu știu dacă dar ei și-au luat numele de echipă Gladiatorii. Ceilalți Dunărea Galați A și B sunt Donald. Practic noi ceea ce este și în state, dacă nu mă înșel. Exact, în NHL. Cei de la Chișinău, că tot au fost participanți la acest... dacă nu mă înșel, nu? Da, ei sunt liceu teoretic cu program sportiv numărul 3, Chișinău. Dar numele de joc al echipei este Agvila. Așa ne-am luat și noi acest nume. Are și priză la public și... Sigur că da. E un nume comercial, dacă îmi permiteți. Sigur, exact. Îți poți face și o emblemă mai atractivă, un stimul interior pentru copil să joace. Ca factor motivațional. Exact. Un factor motivațional destul de puternic. Și acești copii au început hockey-ul undeva în jurul vârstei de 3 ani jumate, 4 ani. Vă dați seama, sunt unii dintre ei care nu știau să meargă bine pe picioare și asta vreau să vă întreb, chiar sunt puțin surprins de perioada în care se pot apuca. La început poate da, dar o vârstă optimă la care să înceapă hockey-ul, orice copil este undeva în jurul vârstei de 4-5 ani. Mai devreme e o ambiție. Să știți că de obicei părinții aduc la patinoar și spun, domnule, să facă mișcare. Că face el hockey, să facă mișcare. Vreau să vă spun că după un an de zile lucrurile se cam schimbă în idee. Încep să-și dorească să facă performanță. Această echipă acum 3 ani de zile, 4 ani, mergeam la Miercurea Ciuc și încasau undeva la vreo 30 de goluri. Acum a venit vremea când noi am început să dăm goluri altora. Și e un sentiment este într-adevăr un sentiment. Eu sunt de părere că absolut fiecare persoană care face sport și cu atât mai mult
cu cât selecția în ziua de azi se face tot mai greu, fiecare sport îți răpește din timpul pe care îl aloci familiei, prietenilor și este un sacrificiu. Chiar dacă tu vei ajunge să faci sportul de performanță sau nu, e un respect pe care trebuie să-l acordăm acestor persoane care se dedică unei anumite ramuri sportive, fac implicit toate aceste sacrificii. Așa este, a face sport înseamnă a avea o responsabilitate în plus. A face sport înseamnă să fii responsabil de ceea ce faci în teren. Pentru a fi responsabil de ceea ce faci în teren, trebuie să fii responsabil să vii la un antrenament, să vii la antrenamentele planificate, să participi la competiții, să faci în timpul antrenamentului ceea ce ți se cere. Și lucrurile nu se opresc aici. Pentru a putea să vii la antrenament, să participi la acele antrenamente, ai nevoie tu, ca și copil, să reduci din timpul tău de învățat. Asta înseamnă că în timpul care îl ai pentru învățat, să stai să înveți mai mult, să fii mai atent, să lași alte îndeletniciri pe care alți copii chiar se bucură de ele la această vârstă cu mult mai mult și cu toți știm că sunt nocive, cum ar fi o tabletă, un PC, un calculator, mai știu eu ce altceva. Ei, aici apare problema. Acel copil care vine să facă sport, să spunem neapărat vine să facă hockey, hai să vorbim, să generalizăm puțin. Un sportiv la nivelul copilului, el trebuie să și învețe, trebuie să fie prezent și la antrenament. După antrenament știm destul de bine că ieșim puțin obosiți, trebuie să ne facem acel program, să ne refacem, exact, iar a doua zi trebuie să fim apți să obținem rezultate bune la școală, pentru că toți părinții, și nu numai părinții, sunt convins că și copiii doresc să fie primii și la școală. Și chiar mă bucur că în această serie de copii și în celelalte care au fost, vă spun sincer, copiii au fost niște copii foarte buni. Discutam mai devreme cu dumneavoastră, practic un subiect pe care îl ating mai cu toți invitații mei, cu excepția celor din fotbal, pentru că e un sport care în continuare atrage, problema aceasta a selecției. Discutam despre metodele prin care se face această selecție, începând de la criteriile valorice, criterii fizice, începând de la, nu știu, eforturile care le fac antrenorii de a se duce în școală după elevi, de a împărți flyere, practic toată paleta asta activităților și acțiunilor care include procesul de selecție. Cum vă descurcați dumneavoastră? Cum ați crescut de la 10 copii și 8 crose, ca să folosesc o sintagmă din ce ați spus mai devreme. E bine până zis, 10 copii și 8 crose. Până la ceea ce aveți astăzi. Pentru că eu unul, și sunt convins că nu doar eu, am rămas un pic impresionat de ceea ce am văzut duminică acolo. Problema selecției este una extraordinar de spinoasă. Mulți copii poate nu ajung aici și din cauza părinților. Și vă spun cu toți care i-am mai găsit pe patinoar, avem ocazia asta, avem ocazia aceasta acum să vorbim și de acele bilete gratuite care aduc pe copii la patinoar, pe tineri aduc la patinoar. Am întâlnit foarte mulți, de acolo începem să-i selecționăm, începem să vorbim cu părinții și de multe ori părinții, nu domnule, este prea mic. Adică părintele decide uneori în locul unui antrenor sau în locul unei persoane avizate să spună, domnule, copilul nostru ar fi bun să facă sport. Un alt motiv pentru care părinții sau nu vor să... Domnule, e un sport periculos. Citeam o statistică din medicina făcută de niște profesori, medicină sportivă, pe o perioadă de 15 ani, lucrarea a apărut prin 2008 și pe vreo 100 de discipline sportive, hockey-ul era undeva printre ultimele sporturi periculoase. Păi mă gândesc că e și echipamentul de protecție. Este foarte mult echipament de protecție, este ușor, nu este așa incomod cum spun mulți, dar... Și oricum la noi, scuzați-mă, nu cred că se poate întâmpla ceea ce se întâmplă prin NHL, acolo unde flăcăii își dau căștile jos, încep cu cosele și mai departe. Acolo e... Sunt sume, e puțin circ, miza este alta, sunt sume care sunt în joc, aceia sunt sportivi profesioniști. Noi suntem la nivelul creșterii copiilor, la nivelul sportului sub formă de joacă. Deci asta e. Iar la selecția, să revenim la capitolul selecție, sunt și alți factori care
fac în așa fel să nu vină copiii la patinoar. Poate și programul de antrenament este puțin diferit, dar să fie un interval orar dimineața, cu siguranță nimeni n-ar veni. Un interval orar de antrenament, cu siguranță nu vine nimeni dimineața. Să fie undeva în jurul orei 14-15, la fel nu ar veni, pentru că unii sunt la școală, alții ies de la școală. Și părinții sunt la muncă la ora respectivă. Probabil că, exact. La nivelul copiilor, când au de îmbrăcat atâta echipament, prezența părintelui este chiar benefică. Trebuie să-l ajute să se îmbrace, să lege la șireturi, să-și pună tot acel echipament. Poate că undeva ora 8, ora 20 pentru a începe antrenamentul ar fi foarte, foarte bună. Asta rămâne pe viitor, să mai discut cu administrația patinoarului, dacă putem să facem o problemă de genul acesta, să mutăm puțin programul, dar cu siguranță, dacă vom reuși așa ceva, numai din sezonul următor. Sezonul acesta sunt acele contracte, este acel contract cu primăria care nu ne putem băga peste el. Din partea mea aveți felicitările pentru toată activitatea desfășurată în ultimii 7 ani și cea recentă. Timpul ne dă voie să mergem mai departe. Vă mulțumesc pentru prezența din această seară. Dragi prieteni, vă mulțumesc și vouă pentru atenția acordată. Ne revedem lunea viitoare, tot aici la TV Buzău, tot de la ora 17. Până atunci, să auzim numai de bine.